Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Săgetător, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu, Tarot Flor de Loto, numele meu este Nina și ca de obicei mă bucur să vă am alături, atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea și pe cei care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal. Azi, așa cum am obișnuit, voi face o lectură atemporală, fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, dragii mei, să nu uitați un lucru important și anume faptul că voi sunteți cei care vă construiți viitorul, așa că, fiind o lectură generală, vă rog din suflet să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, alte persoane care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Săgetător. Înainte de a începe lectura propriu-zisă, așa cum am făcut-o și la celelalte zodii, trebuie să vă spun, dragilor, că au apărut, din ce știu eu, a apărut un alt canal care are aceeași denumire ca și canalul meu, a apărut acum câteva săptămâni. Trebuie să vă spun, acesta este unicul meu canal de YouTube. Nu am alte canale și pentru a nu fi duși în eroare, canalul meu, după cum bine vedeți, are la poza de profil poza mea, la fiecare lectură, la fiecare videoclip, în partea dreaptă jos aveți sigla canalului, deci nu cădeți în plasa unor canale fake care poate, eu știu, să vă ceară bani sau să vă ceară orice altceva. Tot ceea ce eu vreau să vă comunic vouă găsiți aici, pe acest canal. Nu este singurul meu canal oficial. Bun, lămurite aceste lucruri, toți cei care aveți soare, lună, Venus, ascendentul sau poate orice aspect astral important pentru voi în Zodia Săgetător, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Și haideți să începem și să vedem ce ne spune acest oracol al ceștii de cafea pentru voi, dragii mei din Săgetător, pentru următoarea perioadă. Se pare că cu ceva timp în urmă s-a activat acea energie a supraviețuirii și interesante. Dragii mei dragi, așa cum am mai spus, unii dintre voi posibil să fi avut un plan bine pus la punct. Totuși, simțiți cumva sau ați simțit că cineva parcă vă dă târcoale, că cineva parcă are un comportament destul de suspect pe lângă voi. Și chiar dacă ați continuat să mergeți pe drumul pe care voi vi l-ați trasat, pe planul pe care voi vi l-ați făcut, cumva senzația asta că ceva nu e în regulă, că ceva parcă se întâmplă lângă voi acolo, nu prea v-a dat pace. Unii poate, nu știu, ar trebui, nu știu, să luptați poate pentru vreun post sau pentru un lucru important și competiția a fost una acerbă, competiția a fost una destul de semnificativă. În prezent avem această carte a femeii în vârstă care ne vorbește de o tristețe. O tristețe care pentru unii dintre voi nu știu dacă mulți dintre voi ați primit, ați visat poate anumite persoane care nu se mai află în acest aspect terenal, se află într-un aspect astral și care cumva prin intermediul visului au încercat cumva să te avertizeze de ceva anume. Sau poate alții cumva are o legătură, nu știu, vreun vecin, poate chiar o femeie în vârstă,
să aibă o legătură cu o situație legată de bani sau de o moștenire. Iar voi asta va, cum să spun eu, vă simțiți această energie. Și trebuie să vă spun că și viitorul apropiat vine cu invidie. Dar pe lângă invidie vine și cu o protecție. Avem ochiul. Cumva este o energie, și aici am mare atenție, o energie cu du-te vino, o energie care poate să meargă în direcția pozitivă sau în direcția negativă. Cumva te simți privit, dar în același timp te simți și protejat. Sau voi vă protejați cu ceva anume. Iar viitorul, așa cum am mai spus, este unul în care eu zic că veți descoperi despre ce este vorba sau cine este persoana în cauză care totuși vă dă atât de mult târcoale. Haideți să dezbatem un pic și să vedem ce ne spune acest minunat tarot al zânelor. Și începem cu partea profesională, să vedem ce vine pentru dragii mei din Săgetător pe parte profesională. Dacă cumva ați visat cu cineva din familia voastră sau o persoană dragă vouă, care din păcate nu se mai află în acest plan terenal, trebuie să vă spun că de aici vine această tristețe pentru unii dintre voi. Sau poate ați pierdut pe cineva drag de curând. Și asta poate să fie. Dragilor, pe plan profesional avem o regină de vară care îmi spune că a fost o situație la nivelul muncii în care tu ți-ai ascultat inima și ai avut încredere în intuiția ta. Unii dintre voi chiar poate ați, prin deciziile pe care voi le-ați luat la nivel profesional, ați făcut-o tocmai pentru a putea avea grijă de alții. Nu știu dacă zodiile de apă, rac, pești sau scorpion vă spun ceva sau vreo legătură cu acest lucru. Cert este că în prezent avem un 2 de primăvară care îmi spune că cumva știți că dacă depuneți efortul cuvenit, vă folosiți creativitatea, e posibil să cădeți la un acord destul de favorabil pentru voi, care să vă ajute să aveți mari progrese din punctul ăsta de vedere profesional. Iar lucrul acesta se pare că îl veți obține. De ce? Pentru că în viitorul apropiat va fi nevoie să protejezi ceea ce vei dobândi. E posibil să apară anumite schimbări în situația voastră profesională care va necesita un efort din partea voastră de a proteja ceea ce veți obține sau ceea ce ați obținut deja. Da? Cumva eu aș spune că e posibil ca cineva să-ți vrea postul, poate, și asta să aducă ceva tensiuni, sau să obțineți, să fiți puși în fața unei negocieri destul de dificile pentru a obține poate un job, dar tocmai de aceea va trebui să depuneți un efort, tocmai pentru a nu pierde această șansă și de a nu pierde toată energia consumată de voi până în acest moment. Pentru că ele vor da roade, da? Doar că știți cum e, ca să păstrezi un lucru pentru care ai muncit foarte mult, câteodată chiar e nevoie să aperi ceea ce deja este al tău. Haideți să vedem cu bănuții. Cu bănuții, dragii mei dragi.
Cu bănuții eu aș spune că au fost posibilități de creștere materială ați avut în trecutul apropiat și chiar unii dintre voi v-ați făcut un plan pe termen lung. Alții dintre voi v-ați simțit oarecum amenințați de cineva care e posibil să fi vrut, cum să spun eu, o anumită sumă de bani, poate, sau să fi beneficiat, poate, de o anumită situație financiară. Doar că voi sunteți pe o poziție dominantă și v-ați apărat interesele și v-ați apărat situația cu curaj. În prezent aici, dragilor, posibil să fiți chiar voi cu acest prinț de primăvară care îmi spune că ești într-o situație în care trebuie să acționezi acum, da, imediat. Ai un obstacol, ai o provocare peste care sunt șanse mari să treci cu brio, da, și să o rezolvi, dar pentru asta va trebui să iei acțiune, da, în acest moment. E posibil o anumită surpriză bănească, e adevărat, nu cantități foarte mari, dar să vină către voi și unde voi va trebui să acționați destul de rapid. Mare grijă la a nu cheltui din impuls. Da? Gândiți înainte să scoateți bănuțul din buzunar. Viitorul vine cu un 4 de toamnă care mie îmi vorbește de a gestiona anumite resurse bănești cu mai multă înțelepciune. Unii dintre voi veți reuși chiar să echilibrați un pic cheltuielile cu economiile și în felul ăsta chiar e posibil să-i puteți ajuta pe alții, da? Sau să vi se ceară cumva ajutor. De asemenea, ce-ar mai fi de spus, faptul că nu o să dați voi drumul așa ușor la bani, e adevărat, nu or să fie probleme, dar nici nu ca un mic sfat. Această carte este, ca să o spun pe aia dreaptă, este cartea zgârceniei, da, să nu cădeți în această extremă, da, în care banul să fie super important și față de alte lucruri care, în mod normal, ne lovim cu toții. Acum, haideți să vedem pe plan sentimental, cei care sunteți într-o relație deja și avem o prințesă de vară. Unii dintre voi sunteți în această relație, poate nu de puțină vreme, nu de mult timp, mă scuzați. Este foarte interesant, foarte interesant. Trebuie să vă spun lucrul acesta. Ori aveți pe cineva dintr-o zodie de apă, rac, pești sau scorpion, care este poate un bun amic, o bună amică și cu care voi discutați, posibil și acest lucru. Dar este cineva mai tânăr decât voi. De asemenea, îmi apare o regină de toamnă, care este zodia, vorbim de zodii de pământ de data aceasta și vorbim de o persoană mult mai matură. Taur, Fecioară sau Capricorn. Ceea ce pe mine mă pune într-o dilemă, dragii mei. De ce? Pentru că avem pe de-o parte această prințesă, acest personaj din zodie de apă, care îmi spune că e posibil, ori, am două variante, ori perechea voastră este mai tânără decât voi, poate. Și tocmai ce a venit acum puțină vreme cu o veste foarte bună, da? Relaționat poate cu o călătorie în doi. Sau e posibil, dacă cumva relația are probleme, cumva voi e posibil să stați în prezent să discutați, poate cu cineva din familie, mamă de obicei, dacă nu soră mai mare. General ar trebui să fie un personaj feminin, dar cum este o lectură generală, putem adapta
Da? Este cineva dintr-o zodie de pământ și care în general îi place să ajute în general. Acum, este cineva care în permanență are bani. Da? Bani pe care îi pune, pentru că planul material este foarte important. Și eu aș zice că unii dintre voi ori veți discuta o anumită situație relaționată cu relația voastră cu cineva la un eveniment. La un eveniment. Este foarte ciudat, dragilor, uite, simt lucrul ăsta să vi-l spun, știu că poate nu o să convină la mulți. De obicei nu-mi place să mă hazardez, să spun ceea ce nu văd, dar aici mie mi-apar două energii, una mai tânără, una mai adultă, mai matură, da? Posibil să fie chiar și un pic, pentru unii dintre voi, un pic mai mare, poate cu vreun an, doi. Iar aici, în viitorul apropiat, mie mi-apare un nou început. Cu cineva. O nouă relație intimă. Cum de asemenea îmi apare și o renaștere a unei relații deja existente. Dar trebuie să vă zic un lucru. Persoana adultă știe de persoana tânără. Dacă în caz că vă întrebați de acest lucru. Și eu aș mai spune că sunt o persoană este amabilă, sensibilă și nu prea are experiență. Cealaltă, în schimb, este foarte practică, elegantă, pragmatică și care, ce să vezi, pentru unii dintre voi vă poate ajuta să vă îndepliniți un vis. Dar indiferent cum, aici la latitudinea voastră, eu v-am spus variantele pe care eu le văd și care mi le arată cărțile, fiind desigur o lectură generală, următoarea perioadă vine cu noi începuturi sau cu reconcilieri. Deci, asta pot să vă spun cu siguranță. Că voi trebuie să adaptați. E posibil, cum am mai spus, persoana tânără să nu știe de persoana mai adultă, mai matură, dar cea adultă închide ochii și se face că nu vede, dar știe. Acum, cei care sunteți singuri în urma poate a văduviei, a unui divorț, a separării sau poate pur și simplu nu v-ați găsit perechea. Dragilor, avem un 3 de toamnă. Hei, v-ați axat foarte mult în ultima perioadă poate pe carieră și ați fost destul de creativ, ajutați, aș spune, de către ceilalți, iar în ceea ce privește planul sentimental, e posibil să fie apărut așa o mică șansă, ori la locul de muncă unde voi vă desfășurați activitatea, sau poate pur și simplu în timp ce făceai un anumit proiect sau în timp ce căutai poate un loc de muncă. Da, a apărut așa o mică șansă în a cunoaște pe cineva. Prezentul avem un 7 de spade. Se pare că cineva este într-adevăr interesat de voi. Și trebuie să alegeți ce este mai bine. Ori îi acorzi atenție, dar
există riscul să pierzi respectiva persoană, ori pur și simplu eu aș zice că unii dintre voi fugiți de un adevăr în acest moment. De ce? Pentru că e posibil să fiți incapabili în acest moment să vedeți lucrurile cu mai multă claritate. Dar aici mie mi-apare cineva interesat în persoana voastră. Viitorul vine cu acest 6 de vară. Un 6 de vară care îmi vorbește de trecut, dar trecutul foarte, foarte îndepărtat. E posibil să apară în viața voastră persoane care au legătură cu trecutul vostru îndepărtat. Poate să fie o veche iubire, veche prietenie, poate din adolescență, cumva, sau poate voi să nu vedeți lucrurile, să traversați așa o perioadă de nostalgie și să nu prea vedeți lucrurile foarte clar, dar are legătură, vine o situație la nivel sentimental care are legătură cu trecutul vostru. Dar v-am spus, nu trecutul vostru apropiat, un trecut foarte îndepărtat. De mulți ani. De asemenea, unii dintre voi e posibil să-și pună întrebarea de ce oare vreun fost sau vreo fostă are această titulatură. Da? Să dați timpul înapoi și să vă gândiți. Haideți să vedem care este mesajul general pentru voi, dragii mei. Și avem răbdarea. Creează-ți un loc în mijlocul naturii și încearcă să te reînnoiești, să te reculegi. Ia-ți un timp decât pentru tine, pentru a găsi o balanță, pentru a găsi un echilibru. Pentru că atunci când vei păși către scopul pe care tu îl ai, să fie un pas cu încredere. Răbdarea este o virtute, da? Așa că răbdarea îți poate aduce recompense la care nici măcar nu te gândești. Este un îndemn foarte clar de a avea răbdare, de a nu vă grăbi și a vă lua un timp pentru voi. Un timp în care să reflectați foarte bine, să vă revizuiți poate o anumită situație, fără să fiți influențați de vorbele nimănui. Nu? Și unde se pot face lucrurile acestea cel mai bine decât în mijlocul naturii sau într-un loc în care voi știți că puteți avea un strop de liniște. Bun, dragii mei, asta a fost lectura de data aceasta pentru voi. Eu vă mulțumesc pentru prezența voastră și mulțumesc desigur pentru like-uri, pentru distribuiri, pentru comentarii. Desigur invit pe toți cei care încă nu v-ați abonat să o faceți, eu vă aștept cu mare drag aici și mare grijă la lucrurile care tocmai vi le-am comentat înainte, la canale false, canale care nu au niciun fel de legătură cu mine. Aici mă găsiți decât pe mine și pe nimeni altcineva, restul sunt canale care pe mine nu mă privesc. Bun, dragii mei, până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, eu vă doresc tot binele din lume, să fiți sănătoși în primul și în primul rând, să aveți parte de multă energie pozitivă și de multe, multe gânduri bune. Așa că, până la o nouă lectură, ca de obicei, să fiți iubiți.